Salutătorilor, eu sunt Dan și bine vă regăsit la un nou episod pe canal. Astăzi vom continua seria de Minecraft și o să încercăm să terminăm casa. În prima fază să mergem repede, să luăm niște lemn. Îmi cer nespus de rău că n-am mai postat de mult, am avut și eu problemele mele cu școala. În vară voi reveni cu un Forza cu postatul. Voi încerca 2 clipuri pe săptămână. În total 8 clipuri pe lună. Bun, acest videoclip nu știu cât va dura. Eu sper în jur de 10-15 minute. Sper să am niște pete și niște lemn în chest. Nu uitați, la 500 de abonați voi face primul meu live. N-am de asta piatră. Luăm repede niște piatră. Crafting and stone pickaxe. Bun, și avem chest. Hai să luăm repede aștia. Ne-am văzut. În care avem încă de pâine. Facem repede construcția la casă. Bun. Puneți să dăm like, share și subscribe și să deschideți mai departe, să vadă și pentru mine. Dacă am face la acest video peste 3 like-uri, vom face un nou episod cu Rivals. Bun, facem repede aici lemnul. Vom mai pune un nivel. Eu cred că la acoperiș voi folosi niște scheleburi. Nu l-am făcut bine. Trebuie să fac un... Bun. Haideți să spargem aici. Spargem repede. Și vom pune cât lemn nu mai rog. Vom mai lua niște mâncare, vom mai merge, cred că și la minat. Dar în prima fază vreau să termin casa de construit. Să păiem repede. Bun. Spargem dorțul. Mereu mă duc să iau niște, mai o bucată de piatră. Să mai fac o lopată. Bun. Spargem ăștia câteva bucăți și nu mai rămas de pământ. Nu cred că o să ne ajungă pământul. O dă-ne pământul lemnul. Punem repede bucățile. Bun. De câte minute filmăm? De 4 minute, bun.
Am mișcat destul repede videoclipul ăsta, nu zic nu. Mai luăm niște piatră și vom lua lemn. Bun. Spargem repede 2-3 copaci. Bun. Spargem și acest copac. Bun. Măcar 30 de ani să luăm. Bun. Mai luăm repede un copac sau doi. Spargem repede lemnul și eu zic că ajungem până toate astea sus. Bun. O să ne ajungă lemnul. Bun. Mai avem și mai o linie, mai avem de făcut. Ne ajunge sticla. Sper să ne ajungă. Un stei de gres, putem dormi. Bun. Vom face așa, două aici, așa câte două la fiecare. Dormim? Încă. Bun, spargem repede aici. Dormim. Bun. Luăm și merele. Le mâncăm repede. Bun. Mai facem repede și pe aici ceva. Bun. Am și lemnul asta. Vă dați un like, share și subscribe și să treceți mai departe să vadă și prietenii voștri. Acest video cred că o să fie unul plictisitor. Facem și aici. Bun. Punem blesul, nu trebuie să greșim.
filmăm de 10 minute. Care repede aștia în chest și să facem slaburi. Niște promoții trebuie să urc pe casă. Bun. Bun. Punem aici aștia. Bun, punem repede slaburile. Bun. Deja trebuie să cumpăr rețelăra. Bun. Punem repede slaburile. Bun. Acesta a fost și episodul. Nu uitați de un like, share și subscribe și să trimiți mai departe și să distribuiți mai departe. Să vadă și prietenii voștri. Goodbye!